ceau și am revenit la încă un episod cu împușcături. Hai să... Ce hartă vreți? Hai că asta e faină. Bine. Îmi place asta iarnă. Iarna îmi place mie. Să băm toate hărțile. Asta luăm. Încarcă. Hai că începe. Ok, scrie asta aici. Și acum mergem iarăși la level 5. Așa. Se încarcă. Unde suntem? Așa. Ok. Ui, bombă. Ok, trebuie să o omor pe 7. Așteaptă, este o cutie. Uite ce-am găsit. Cine nu stă cu minte în banca lui va fi împușcat. Eu i-am scris la Mali, dar ea nu a primit. Dar nu pe ăsta. Am pierdut. Pe FLR, mama. Pe ce? Pe FLR. Ok. Suntem la declamă, m-am uitat puțin. Să stăm aici. Unde suntem? Select. Să primim puțin de bani. M-am uitat la reclamă. Eu vreau acum harta Știi, băieți, m-aș fi dus asta. Și după aia... Ok. Sunt acum la level 7. Și acum trebuie să caut încărcător și trebuie să încarc pe telefonul meu. Unde? Scuzați. Mulțumesc frumos. Pe mine. Ok. Mai ne jucăm 2 runde și nu avem voie să murim. Aia dacă reușim, ne jucăm și Roblox. Imediat. Ce joc? Ha? Nu vreau story. Story. Story? Eu mă joc singur. Bine, atunci mă joc și eu story. Atunci o să mori. Nu, acum fac singur story, te rog. Ok. Ce să joc? Cât trebuie să mor? Bă, cât trebuie să mor? Câți? Se vede jos. Așa. Bă. Lidia. Ce pistol avem. Mai 7 ori de omorât. Mamă, ce fix era. Bam. Cât sus aici? Mă ascund. Vezi că vine. Mai 3. Așa. Mai 1. Care unde nu știu unde e îi. Uite-l acolo.
Am câștigat. Mai rundați și pe aia ne jucăm Roblox. Și cu mine, da. Nu cu tine, De ce? că ne jucăm story. Vreau și eu stări. Dar am notat. Cât trebuie să mor, bă? Cât trebuie? 10. Acum numai 10. Vezi că vine în spate. Trebuie să împușc de aici. Că așa e cel mai bine. Ok, și vin. Ba, mă, vezi ce bine o-s. Tu că stai după colț. Hai, către. Cred că aici o-s. Suat, buf. Vezi că e bine. Mai unul. Mamă, ok. Am reușit. Ok, mai o rundă, hai, mai o rundă. Cine e fata? Anagraf, hai. Hai, mai o rundă, bă, și pe aia Roblox. Haide, mai o rundă. Și mă joc și eu. Dacă mă nu o să ies. Bine, dar de ce ne jucăm paintball? Bă, ăsta se ascunde aici în spate. Serios? Pistolul ăsta e foarte bun. Uite aici după colț. Cum se cheamă jocul? Zic după aia. Hai că mai ai 7. Vezi că mai vine. Dispare pe punctuleț. Amândoi, ok. Mai ai unul. Mai am... Ah, ok. Victory. Cum ne jucăm Roblox. Și vreau și eu. Ai o story fără tine. Da, hai să ne jucăm paintball. Hai story. Eu aleg ce story, da? Hai party story. Acum mai e party story. Nu știu. Problemă. Vreau și eu. O să fie horror. Pe bune. Dacă nu-ți place așa horror, nu te uita la video ăsta. Uite-te la alți video ce am făcut eu. Dacă ți-ai tot la acum, la toate, atunci uite-te la alți canali. Sau fac direct unul. Mamă, ce tare arată înăuntru. Bă, tare. Mamă. Ce scrie acolo? Party. Party, ok. Hai, cine mai intră? Cât este deja? 1, 2, 1, 2, 3, 4. 4 fără mine, sau? Bine, 1, știi, 2, 3, 4. 4. Fără mine 4. Ce rog, veniți! Scuzați că trebuie să aștept atâta. Ne jucăm o story. Hai că mai puțin. Da, acolo secundele. A venit, cred că încă unul. Acum sunt 5 fără mine. Ok, plecăm. Cu 6 oameni.
cu mine. Ok. Party story. Hai că se încarcă. Imediat intrăm. Hai că am intrat. Și acum cunosc storia asta. Îi așa horror, da. Îi puțin horror, da. Că face așa o parte cu disco și pe aia s-a închis tot. Și pe aia, nu știu ce să dau. Am văzut pe YouTube la unul. Și cum îl jucăm noi. Nu știu dacă le reușim. Că tot trebuie să nu mori, știi? Ok. Scuze că nu pot să citesc pentru voi. Îmi cer foarte mult scuze. Încă nu pot engleză. Și sunt în a doua clasă. Și sunt 8. Ok, unde să mergem? Așteptăm grădină, merg toți, ok. Să merg. Ce muzică! Ok. Ce muzică! Ok. Să aici la foc, merge foarte puțin foc. Ok. Acum ce să faci? Nu știu, cred că trebuie să așteptăm. Până se gătește omul ăsta de la casa asta, casa de decorațiune. Nu știu, încă n-ai voie la casă. Poți măcar așteptă. Poți încolo, poți. Ok, poți încolo. Nu aproape de casă. Nu înțeleg. Hai, că vine. Survey house letter. Arată mult mai bine. Bă, nu vreau să văd cum arată înăuntru. Mamă, ce muzică! Ce muzică, mamă! Uite, radio ăsta. Ai zis că de parcă nu se punea muzică la ăsta. Acum dacă facem party. La tine nu făceai party. Oh, eu am pizza. Eu nu vreau să mănânc pizza. Puțin, cine se joacă Roblox și se joacă Stories? Când e mâncare? Nu mâncați. Aproape în toate Stories poate să fiu infectate. Cu ce? Și pe aia mori. Fiindcă ai mâncat pizza. De aia nu mâncați niciodată. Nu știu la toate, abia mai bine nu mâncați. E cel mai bine. Și nu mâncați nici pizza asta. Da? Nu apăsa pe ea. N-am voie să apăs acum. Că nu poate mor. Ce-i cu radio? Auzi asta? Nu mai e radio. Așa. Așteaptă. Hai, reparează radio imediat. A zis, ok. Uite, v-a stricat. Nu mâncați pizza! Ăștia mănânc toți pizza! Am mâncat pizza și n-a murit. Da? Am mâncat pizza și n-a murit. Aba poate mai încolo. Nu se poate știe. Poate mor așa și nimeni nu poate să știe. Poate în istoria asta nu. Aba eu mai bine nu fac. Să nu mâncați. Că moriți și după aia, dacă ești departe și după aia primești pizza și e lungă și ești departe și n-ai robul și că atunci cu robul și puteai să repeți de acolo unde ai murit. Atunci, mai bine nu mâncați. Orice gogoș sau ceva. Numai dacă te obligă și dacă te obligă. Oh, iarăși party. Auziți? Yeah. Ai bine rămâi lângă ăla. Ha? Ai bine rămâi lângă ăla, că toată lumea stă acolo. Mie mi-e frică acolo jos, sus. Ai știut că mi-e frică acolo sus. Mi-e frică.
Și când nu mai ai muzică sus, nu mai merge muzica, nu mai vreau să merg sus, numai cu un alt jucător. Yeah. Și aici nu ți-e frică? Nu. Că aici sunt toți oamenii. Uite, asta joacă. Asta se cațără? De ce faci? Da, m-am cățărat. Nu! Bă, nu! Bă! Hai că mănânc pizza. Poate pot să mă eliberez. Scuzați. Așteaptă. Poate că ne teleportează iarăși. S-a terminat muzica. Oh, nu! Doamne, ce horror e! Cineva a murit. Dar hai, piciorată! Poate că ne teleportează undeva. Tip Horizon. Ce zice? Că era infectată? Era prizonier. Cine? Nu știu. Cine să fie prizonier? Lasă-mă. Trebuie să mă teleportez, nu știu cum. Dar nu mă ajută unul. Poate la Emotes. Da. Yay! Ok, am știut. Am mers jos. Ok, am scăpat. Mă vedeți? Ui! Nu mai merg pe clavierul ăla. Trebuie să găsim ceva, cred că. Trebuie să găsesc o cheie. Eu știu unde e cheia. Unde? Nu pot să văd. Știu, undeva e aici. Era pe aici undeva. Bine, n-are cineva Robux. Deci. A găsit? Du-te înapoi. A găsit. Ok. Așa. Ce fac ăștia aici sus? Așteaptă. Ce-i aici? A, să mergi iarăși în casă. Eu nu m-am urcat pe aia. De ce mergem afară? Nu vreau să merg afară. Trebuie să mergem. Du-te de acolo. Că nu e bine să stau aici afară. Eu nu mă simt bine afară. Merg mai bine. Bine cu ușa închisă. Vrei să stai cu el? Cred că au murit ăia care stau înăuntru. Da. Ha. Zice, cred că să vin după el, sau ce? Zice că este un monster. Și zice că o să vină. Ok, eu ascult de femeia asta. Nu știu ce zice. Aude-ți toți celălalți. Au murit toți? Da. Cum? Păi unii și-au dat reset, alții. Mai mare. Alții nu mai au vrut să se joace. Ce e aia roșie? Du-te acolo. Ce e aia roșie? Se face mai mare. Asta nu mai e o party, așa e? Ce ziceți voi? Asta e o party? Ok, ce face ăla în spate? Mă întreb. Emot? Some
Am găsit gazul. God, eu. Uite, mai avem una. Please. Te rog. Hei, Hai, cocioare. Oh, nu, get inside. Unde să mergem? Închide ușa. Închide ușa. Ceva să se întâmple aici. Că imaginea nu se... Ok, gâtul. Ok, ce m-am speriat. Ok, m-am speriat foarte tare. Și dacă mergi sus, acolo e un cuțit. Pe bune? Da, am văzut ăla care se juca pe YouTube, dacă e cuțitul mori, dar eu nu mă duc. Și l-a luat el și a murit? În YouTube. Ce-i văd prin geam? S-a mișcat cumva imaginea, așa. Tit. Așa-i? Nu, știu. La mine s-a mișcat. Nu nimeni afară. Eu vreau... Ce vrei, să dorm? Nu, slep! Să stau treaz. Că atunci poate să te atace. Poate să mori. Slep. Stăm, cred că înăuntru. A, nu vreau în pat. Toți au zis numai să se culce. Păi du-te mai bine. De ce? Să mă omoară și să mă chilă? M-a pus singur, m-a teleportat în pat. Puteam să stau și jos. Tu begins. Hai că... Doamne, ce s-a auzit? Doamne, ce m-a speriat. A, da. Când eram acolo în cameră unde e televizorul, era radioul ăla. Eu nu mă știu ce acolo jos. În dulapul ăla e cuțitul. Uite, în ăsta. Unde mă uit eu acum cu skin-ul. Acolo e cuțitul. Du-te după el. Vezi că a plecat. Unde a plecat? Jos. Unde o ies? Vai, ce mi-e frică. Dacă se duc... Eu nu mă știu ce cu ăla, că ăsta e numai un computer. Și eu nu mă știu ce după el. Nu mi-era frică. Mă știu ce cu oameni serioși. Mă duc când vă duci... Iar și imagine așa, cumva ciudată, așa-i? Da. De ce e așa Trebuie să mergi. You did not realize. De ce am murit? Pentru că nu te-ai dus cu ăla. Scuze. Să terminăm și aici. Măcar am reușit ceva. Măcar am reușit mai mult ca jumate. Ne vedem în următorul episod. Pa, pa!